Bun găsit, dragii mei, la o nouă etalare interactivă. Vom încerca de această dată să răspundem unor întrebări precum ce face cealaltă persoană în acest moment, cum anume se simte, da? Ce activități face, este cu altcineva, nu este, ce face cealaltă persoană la modul general vorbind, dacă petrece, dacă e tristă, dacă e fericită, cu cine anume discută. Menționez că această etalare este atemporală, cu alte cuvinte o puteți viziona oricând și de asemenea vă sfătuiesc să alegeți intuitiv. Avem numărul 1 soarele, numărul 2 steaua și numărul 3 luna. Puteți să alegeți și 2 sau 3 variante dacă așa simțiți, nu este nimic greșit. Nu știu, dacă simțiți să alegeți pentru o persoană 2 variante sau dacă vă gândiți la o persoană și vreți să le ascultați pe toate 3 și dacă voi simțiți acest lucru, cu siguranță sunt mesaje acolo pentru voi. De asemenea, dacă vreți să știți despre 2 persoane, da, ce anume fac, ce activități au, puteți să alegeți 2 cărți, da? Depinde pentru fiecare, da? Cum vă spune intuiția. Acestea fiind spuse, găsiți timpii în descriere pentru fiecare carte în parte și ne vedem acolo să vedem ce ne spun cărțile de tarot pentru tine. Să vedem pentru cei cu soarele ce face acum cealaltă persoană. Ce activități are cealaltă persoană în acest moment. Wow, avem 5 de bâte. Cred că aveți de-a face cu un personaj foarte înrădăcinat așa în propriile convingeri, ori un șef, o șefă, un personaj pe care nu îl scoți foarte ușor din situația în care este. E un personaj căruia sau căreia, da, depinde, nu știu, îi place foarte mult să cânte și îi place foarte mult ca ceilalți să danseze, da, după cum are chef. Poate să fie în momentul de față la o petrecere, poate să fie iarăși cealaltă persoană într-un cerc de prieteni, într-un trio. Văd aici gelozie și văd o luptă pe care o duce cealaltă persoană în momentul de față. Nu știu dacă are legătură sau nu cu voi această luptă. Hai să vedem. Prima carte, valetul de monede. Cealaltă persoană în momentul de față, dragii mei, să știți că se uită foarte intens spre ideea aceasta de materialitate. Poate chiar lucrează în acest moment sau se ocupă de ceva nou. Un vânt nou așa de primăvară care apare în viața lui sau în viața ei. E pregătită cealaltă persoană să facă tot felul de demersuri în acest sens. Văd aici că poate are un copil căruia îi dă bani sau poate are un copil de care se ocupă, un copil care este la începutul drumului. Eu repet, sunt etalări pur generale, cred că știți acest lucru, nu se pot potrivi perfect. Luați doar mesajele care rezonează cu situația voastră, restul lăsați-le aici, cu siguranță sunt pentru alții. Interesant aici cu valetul de monede, deci un copil care e la începutul drumului sau o afacere, da, sau zona aceasta financiară, poate vrea să-și schimbe cariera. Mai departe, valetul de spade. Și cealaltă persoană, să știți că este foarte certăreață în momentul de față, ori se ceartă cu cineva, după cum am spus. Mai văd aici că cealaltă persoană este cam imatură în momentul de față în acțiuni, chiar și în gândire. Este foarte curios sau curioasă. Pur și simplu parcă vrea să afle tot, parcă vrea să știe tot. Cealaltă persoană poate vă spionează în momentul de față, adică spionat în sensul că vă urmărește unde mergeți, ce faceți, ce postați pe internet și așa mai departe. Este o persoană foarte curioasă iarăși sau de asemenea cealaltă persoană, să știți că e posibil ca acum să se informeze foarte mult pe zona aceasta financiară, pe acest nou început în care văd că este deja. Mai departe, cavalerul de bâte și cealaltă persoană în momentul de față, să știți că are tendința așa să se arunce cu capul înainte peste tot. În momentul de față este o persoană entuziasmată, poate o persoană care se crede mai mult decât ar fi în mod real, se supraestimează cealaltă persoană. Văd că se aruncă înainte cu capul în ceva care, nu știu, nu-i chiar atât de rost pe cât pare. Cumva această persoană are prea multă încredere în el sau în ea.
Și asta e foarte interesant aici. Hai să mai vedem și am spus că avem un 5 de bâte la bază. Multă agitație văd aici pentru cei de la numărul 1 cu soarele, multă agitație și multe preocupări din acestea pe zonă profesională. Vedem și tarotul umbrelor. Vreau aici la valetul de monede. Regele de cupe. Da, e vorba de un bărbat foarte influent din viața lui sau din viața ei, un bărbat care are o putere așa mai mare din punct de vedere emoțional, e un bărbat bun. Acum poate face afaceri sau poate face înțelegeri materiale cu un asemenea personaj, poate e copilul sau eu știu, poate această persoană, da, de care m-ați întrebat, poate este o persoană foarte influentă asupra voastră, dar să știți că e o persoană bună, iubitoare, o persoană care are o oarecare doză de a se înțelege cu toată lumea. La bază avem un as de monede, iarăși noi începutul în urma unor trădări și unor așteptări, că aici asta a fost dezamăgirea. Poate asta este și motivul acestei confruntări de aici. Să vedem cavalerul de bâte, 7 de bâte și să știți, dragii mei, că cealaltă persoană în momentul de față văd că se luptă cu ceva anume, se luptă cu ceva în care are, e adevărat, câștig de cauză, se luptă cu ceva în care este cazul să ia atitudine, în care pur și simplu, posibil chiar să discutăm despre acest nou început despre care se vorbește aici, care pur și simplu propulsează cealaltă persoană undeva departe, pur și simplu dă foarte mare încredere celelalte persoane în propria persoană. E interesant, deci cealaltă persoană se ocupă de ceva nou. Poate să fie vorba și de o relație, dar nu prea văd cupe. Acum dacă e o relație, să știți că e ceva mai mult pasional, ceva mai mult așa, care începe, arde și se stinge la fel de repede. Nu știu să vă spun exact despre ce e vorba, dar în mod special asta îl văd, să o văd făcând. Dacă vă întrebați că dacă vă înșeală, da, aveți aici cărți care ar putea să îmi spun acest lucru. Ar putea, da, să existe altcineva, dar este mai mult la nivel de aventură sau nu sunt lucruri foarte bine închegate între ei, dacă e și vă întrebați. Frumos, vă mulțumesc pentru vizionare celor de la numărul 1. Bine ați venit sau revenit, dragii mei, cei cu steaua. Hai să vedem pentru voi ce face cealaltă persoană în momentul de față. Wow! Roata destinului, turnul și moartea și eremitul. Cealaltă persoană, să știți că trece prin transformări profunde în momentul de față, ori, Doamne ferește, chiar a pierdut pe cineva drag sau pierde. De asemenea, mai văd aici o construcție care se dărâmă, deci o relație sau ceva ce a fost construit acolo și se dărâmă. Un eveniment total neașteptat, peste noapte. Ce mai văd aici este că poate cealaltă persoană este într-o situație de destin, este într-o situație în care nu prea are ce să facă, pur și simplu parcă privește cum se năruie tot în fața lui sau în fața ei. Hai să vedem. Avem regina de cupe. Cealaltă persoană, să știți că încă are tentații în această perioadă să facă pur și simplu absolut tot ce își dorește. Nu se gândește de nicio culoare la consecințe, să știți că nu a învățat nimic, asta dacă a pățit lucrurile de care am vorbit mai devreme, să știți că nu a învățat nimic. Dacă încă nu le-a pățit, să știți că va costa această idee de tentație fantastică pe care o are. E adevărat, e o persoană sensibilă, posibil ca aceste evenimente să o facă sau să îl facă să fie mai sensibil, mai sensibilă, văd că intuiește aceste lucruri, e adevărat. Iar regina de cupe aici, dragii mei, în această situație să știți că vorbește despre faptul că cealaltă persoană în momentul de față chiar face tot ce vrea, tot ce îi tună, fără să se gândească la consecințe. Ceva de genul nebunul, dar sub o altă formă. În acest tarot, repet, energiile sunt diferite în acest tarot decât cele pe care le vedeți voi în tarotul
pe care îl folosesc alte canale de YouTube. Mai departe, avem 10 de spade. Exact, după cum spuneam, cineva aici trece printr-o dezamăgire foarte mare, ceva s-a terminat. Acum, Doamne ferește, să nu fi pierdut pe cineva drag, da? Sau să urmează să piardă pe cineva drag. Văd poate o despărțire, văd că încheie ceva a ajuns la final și nu se mai poate de nicio culoare ridicat din loc, nu se mai poate de nicio culoare să se reia lucrurile. Cealaltă persoană trece în momentul de față prin niște stări așa foarte duse la extrem. Se simte pur și simplu la pământ și simte că nu mai vede niciun răsărit de soare. Și e posibil ca cealaltă persoană să lucreze la o despărțire, dacă vă întrebați acest lucru. Mai departe, 5 de cupe. După cum spuneam, cineva vrea să dea bir cu fugiții, cineva se gândește la o despărțire. Cealaltă persoană, să știți că în momentul de față văd că este foarte prins sau foarte prins aici de această idee de a fugi. Deci cineva fuge de altcineva, fuge de voi, fuge de altă persoană, n-aș ști să vă spun despre cine e vorba. Discutăm iarăși aici despre faptul că cineva nu s-a ținut de promisiune. Da, posibil el sau ea, da, să nu se fi ținut de promisiune și atunci lucrurile să fi mers cumva într-o altă zonă. La bază am spus că avem roata destinului, exact, ceea ce îmi spune că e ceva destinat aici, cealaltă persoană simte, conștientizează acest lucru, dar e adevărat că are tendința să meargă pur și simplu pe intuiție, să meargă doar pe ceea ce simte. Acum, steaua aici, să știți că e Pandora, da, în acest tarot. Știu că e vărsătorul în tarotul pe care îl știți voi, dar aici reprezintă simbolul Pandorei. Poate e o persoană care pur și simplu chiar se lasă ghidată și face doar ceea ce simte și chiar nu-i pasă de ceea ce s-ar putea întâmpla. Pur și simplu e o persoană, e adevărat, pozitivă în momentul de față, dar în ciuda faptului că s-a deschis cutia Pandorei în viața lui sau în viața ei, să știți că cealaltă persoană este destul de pozitivă în momentul de față. Sau cel puțin are un personaj care este suport aici pentru el sau pentru ea. Hai să vedem extensii. Să vedem pentru regina de cupe. Avem regele de bâte. Văd un cuplu aici, un personaj care ori negociază, vinde, se ocupă cu așa ceva, zona politică, zona vânzărilor, zona afacerilor. E o persoană care vorbește mult, o persoană care știe foarte bine să-și impună punctul de vedere și e o combinație foarte bună aici. Acum poate cealaltă persoană vorbește mult, se dă foarte fericit sau fericită, dar de fapt și de drept să știți că s-a deschis cutia Pandorei în viața lui sau în viața ei în momentul de față. Mai departe, 5 de bâte. 5 de bâte, 5 de cupe, iarăși și regina de monede. Eu simt aici că e un trio pentru unii dintre voi, pentru alții. Să știți că e intensă această energie de gelozie, această energie de a încerca pe cât posibil să fugi de ceva anume, să nu te ții de o promisiune. Deci cealaltă persoană este într-o ceartă în momentul de față, este într-o situație din aceasta mai limită. Este într-un final definitiv, e adevărat, poate are legătură și cu zona banilor. Oricum văd două femei și un bărbat implicat. Pentru unii dintre voi, nu-i pentru toată lumea, repet. Pentru alții poate să fie invers, da? Poate să fie doi bărbați și o femeie. Nu-i neapărat, vă rog să înțelegeți aceste aspecte. În regulă, regina de monede aici, să știți că îmi spune despre o persoană așa de tiparul soției, de aceea spun acest lucru. Nu știu cine e soția din această poveste sau cine și-ar fi dorit o soție sau o stabilitate din punct de vedere financiar, mai mulți bani, posibil și acest lucru. Deci mai mulți bani, dar o stabilitate din aceea în care pur și simplu simți că ai chiar tot ce-ți trebuie și te îmbogățești. Deci cealaltă persoană poate se luptă pentru a-și face mai mulți bănuți în această perioadă, cel puțin. Vă mulțumesc frumos, dragii mei, celor care ați ales numărul 2, steaua, și mergem mai departe la cei cu luna. Bine, v-am regăsit, dragii mei, pe cei cu luna. Să vedem la voi ce face cealaltă persoană în momentul de față.
Vă rog să țineți cont de faptul că este o etalare generală și luați de aici doar mesajele care se potrivesc cu voi. Poate e mai bine așa, să nu luați lucrurile mot-a-mot, că nu prea are cum să se potrivească perfect. Adevărat, sunt și cazuri în care mi-au scris oameni că etalările sunt perfecte, ca și cum ar fi fost personalizate, dar nu-i mereu. În regulă, hai să vedem pentru cei de la numărul 3, pentru cei cu luna, ce face cealaltă persoană în momentul de față. Și avem așa, lumea, regina de spade, 10 de monede. Aici văd că cineva stă împreună cu familia, cu prietenii sau are o relație bună cu persoanele de la locul de muncă, dintr-o instituție publică, persoane cu uniformă pentru unii dintre voi. Sau de la muncă, la modul general vorbind. Văd totuși un final de ciclu, oricineva este la pensie, oricineva vrea să încheie un ciclu undeva, să nu mai lucreze într-un anumit loc pentru unii dintre voi. Posibil și acest lucru. Deci cealaltă persoană cumva să încerce ori să se pensioneze, ori să renunțe la acest job. Ia uitați, se pregătește de ceva timp. Poate se pregătește să încheie o relație de familie, să divorțeze. Dar pe o cale mai amiabilă, aș putea să spun, ușor mai altfel față de cum a fost până acum. Simt aici că cealaltă persoană în momentul de față își face băgăjelele, se pregătește pentru ceva anume. Ceva legat de acte, de bani, de un final sau de o călătorie în depărtare, da? Poate să vină acasă sau să plece peste hotare, o călătorie cu avionul, o călătorie lungă. Ceva vrea să facă cealaltă persoană. Hai să vedem. Avem regele de bâte. Cealaltă persoană în momentul de față, să știți că exteriorizează foarte mult ceea ce simte. Văd că se încearcă pe cât posibil să negocieze ceva anume într-un mod mai ascuns, într-un mod mai aparte. Mai văd aici că această persoană este dornică de aventură în momentul de față, este dornică să trăiască, este dornică să negocieze, să vorbească. Posibil de asemenea să aibă un prieten sau o prietenă cu aceste caracteristici, dacă nu știți că cealaltă persoană le are. Da? Mai departe avem 8 de cupe, iarăși, deci tot semn că cineva lasă ceva în urmă. Aici, cealaltă persoană în momentul de față, să știți că ea are o perioadă în care pur și simplu parcă se duce așa în propriul infern, în propriul subconștient sau poate chiar alege un drum riscant, un drum în care e posibil și e nevoie să lase ceva în urmă, o casă, ceva ascuns, ceva, o relație, o situație, o familie, ceva lasă în urmă și uitați că merge așa și coboară niște tenebre care pot să fie chiar la propriu, da? Ceva total necunoscut, ceva nou. Sau discutăm despre faptul că merge într-o perioadă în care e nevoie să stea mai mult cu el sau cu ea. Și atunci de aici aceste tenebre, că va fi nevoie să dea față în față cu propriile sale defecte, cu propriile sale dezamăgiri, cu propriile sale lucruri mai puțin plăcute. Să mai vedem. 6 de bâte. Însă această persoană în momentul de față are și o victorie, parcă pur și simplu arată tuturor, uitați ce mi-am făcut eu, uitați ce casă mi-am făcut, uitați ce am dobândit, uitați la ce nivel am ajuns. E o persoană lăudăroasă în același timp aici, sau cel puțin în această perioadă, vorbește foarte mult despre reușitele sale, deși este conștient sau conștientă că în adevăratul sens a vieții, cealaltă persoană, să știți că pur și simplu coboară în propriile tenebre, se sacrifică foarte mult, dar celorlalți le arată doar partea pozitivă în momentul de față. Hai să vedem și tarotul umbrelor, dragii mei, pentru voi. Sunt curioasă ce se întâmplă aici.
Să vedem pentru regele de bâte. 7 de bâte. Poate discutăm aici despre un rival sau o rivală, da? Dar cred că în special discutăm despre un rival. Să știți că cealaltă persoană în momentul de față nu este foarte bucuros sau bucuroasă. Ori discutăm despre faptul că își dorește un loc de muncă sau își dorește ceva, dar are concurență, ori în zona personală are concurență. Văd gelozie, văd faptul că cineva aici se luptă pe cât posibil să dobândească un anumit statut, cineva este provocat în același timp, dar este o persoană secretuoasă, repet, sau cel puțin în această perioadă, să știți că oferă lumii o cu totul altă față pe care o are de fapt. Da? De fapt, cealaltă persoană, v-am spus, coboară în tenebre, este foarte ascunsă, suferă foarte mult în momentul de față pentru această despărțire, pentru această încheiere, pentru acest drum la distanță, da? Pentru această nouă formă de viață, pentru această încheiere de capitol. Însă cealaltă persoană arată doar partea pozitivă, nu arată și faptul că suferă. Mai văd aici un 4 de cupe. Acum, acest final, să știți că nu este foarte bine văzut de cealaltă persoană, de el sau de ea. Cumva e într-o stare așa de plictiseală în același timp, ceva nu-i convine, este cu gândul în cu totul altă parte, iar ceea ce se întâmplă, e adevărat, pe de o parte este ca o victorie, dar pe de altă parte este ca un chin. Da, a și plecat această victorie, tot vrea să plece. Și să mai vedem 9 de spade. Și să știți că cealaltă persoană în momentul de față se stresează foarte tare. Acum poate se stresează să obțină această victorie, să ajungă la acest nivel, că poate încă n-a ajuns, da? N-aș ști să vă spun. Dar, per total vorbind, cealaltă persoană se stresează mult, încearcă pe cât posibil să lupte aici, să se mențină într-o poziție în care să reușească pe cât posibil să împace lucrurile. Dacă sunteți bărbați, să știți că e posibil să aveți parte de un rival, dar nu-i neapărat, da? Nu vă apucați acum să sunați partenera că vă înșală. Nu-i pentru toată lumea, pentru cei care bănuiți și pentru cei care începeți să aveți dovezi, pentru cei care intuiți așa ceva sau chiar știți sigur, pentru voi da, încă e valabil acest lucru, dar nu-i pentru toată lumea, da? Ok, dragii mei, eu vă mulțumesc frumos și vouă pentru vizionare și să ne revedem cu bine la alte filmări. Dragii mei, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă pupăcesc, vă trimit toate gândurile bune din lume și nu uitați să ascultați și filmările săptămânale, filmările zilnice, filmările lunare pentru semnele voastre zodiacale și pentru semnele zodiacale a persoanelor cu care voi intrați cel mai des în contact. Cu siguranță găsiți și acolo mesaje mult mai frumoase pentru voi, mesaje care poate să vă ajute să vă ghideze mai mult în toate demersurile pe care voi le aveți de făcut. Vă pupăcesc și să ne revedem cu bine și la alte filmări.